Și, surpriză pentru voi, l-am făcut pe Jack. L-am făcut complet, mă rog, reparat, dar făcut diferit față de cum era inițial. O să ne fie un picuț greu să ne ridicăm pentru că suntem foarte grei. Acum suntem la 18.000 de metri în aer. 18 km, în curând o să fie 20 km. Oameni, oficial suntem in the spațiu, tată. Acum că avem un ore detector, ar trebui să fie mai simpluț. Ar trebui să reușim să găsim și noi ceva minereu. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod cu Space Engineers. Haideți să vedem ce reușim să facem în episodul de astăzi. Oameni, am mai făcut eu puține modificări la muscă, adică nava noastră aia mare cu care să plecăm în spațiu. O să vă arăt ce s-a făcut nou. O să încercăm să mergem în spațiu acum, să vedem dacă reușim. Dacă reușim, asta e, avem un backup, revenim la backup. Bun, am făcut acolo un zid interior complet la ca la cap. Am zis să mai am o protecție împotriva, nu știu, la presiune, la fără oxigen, chestii, de ce nu? Și i-am făcut aici o rampă. Nu cine știe, dar pot și o să mă urc sau să cobor și fără... A bine, el aici e un pic în aia și de-aia, dar rest pot să fac treaba asta. Drill-uri, ca să putem mina puțin tel, sau puținel, cum vreți voi să spuneți. Când dăm de un asteroid, meteorit, ce-o fi el, asteroid, meteorit, o grămadă de ion thruster. Large ion thruster, puse, avem, cred că, dacă nu mă înșel, erau vreo 8 care ne ridică, parcă sunt 3 pe partea asta, 3 pe partea cealaltă, cu, cred că sunt 2, 4, 6 cu 6 care ne împing și 6 care ne împing în jos. O grămadă, ce să mai, sunt o grămadă de ion thruster care am zis să fie. Ajuns și cu Jana aici acasă, dar sunt toate date pe oprit, am oprit minimul lor decât detecție, adică să detectez pe, uite că scrie aici, e Jan, e Jan. Și, surpriză pentru voi, l-am făcut pe Jack. L-am făcut complet, mă rog, reparat, dar făcut diferit față de cum era inițial. În mare parte funcționează cam tot la fel, dar e diferit total. E un pic diferit. Ca și mărime și asta e cam tot Jack-ul pe care îl știți voi. Dar alte motoare, foarte multe motoare de astea să ridice, motorizare mare rău tot, baterie o grămadă și după cum vedeți cântărește gol vreo 2000 și ceva tone. Parcă gol. Să ți minte că parcă n-am băgat ceva în el, nu? O mai e ceva în el. Nu mă, tata, mai are gheață, da, deci nu e gol, mai are ceva gheață. Ultima expediție de la gheață, mai are gheață. Om, e plin cu energie, cu tot ce trebuie. Dar nu o să stăm de Jack acum. Ați arătat așa în mare parte ce s-a mai făcut, adică ce am mai reușit să fac pe offline nou. Și n-ați apucat voi să vedeți, cred că pe bază ați văzut, dar totuși o să vă mai arăt așa o tură. Cred că mai e ceva nou, că am mutat bateriile alea acolo și e mai mult spațiu aici, față de cum știați voi. Mare lucru n-am făcut. Am mai pus niște motoare și niște dare pe acolo ca să avem așa ca la capolinii. Câteva conectare pe aici ca să putem să conectăm cam toate navele noastre micuțe. Na, stipa de baterii doar am mutat-o mai acolo. Bine, vă dați seama că dacă o muți, eu trebuie să fac alea înapoi. Avem aici și un reactor. Are puțin uraniu în el, dar nu e cine știe ce. Tocmai de-aia vreau să plec un pic în spațiu, să văd dacă reușesc. Aia m-am și spus că să vă arăt așa mare, rapid ce e pe aici. O să stăm noi mai cu taină ca să vedeți voi mai și să vă arăt așa mai în detaliu altă dată, în alt episod. Dar deocamdată vreau să mergem in the spațiu. Să vedem dacă reușim. Musca, sau mă rog, pentru cei care nu știți cine e musca, nava asta e plină cu hidrogen, de 100%. Și avem și în tankuri ceva gheață, păi avem un ăsta full și cred că mai am un picuța. Am făcut eu 2 ture cu Jack. 2 ture, mai multe ture. Nu mai știu că am strâns, am zis să am un ăsta plin. Nu știu să vă spun exact câte ture am făcut cu Jack, că nu mai țin minte cât strâns. Așa calculam și vă spuneam, dar am luat gheață cât să mi ajungă. Bun.
Haideți să le dăm drumul la toate, pentru că eu am oprit toate posibilitățile astea, deci până și giroscopul și toate cele. Trebuie să le pornim. Pornim giroscop. Pornim. Să ne facă oxigen. Pornim astea de hidrogen. Assemble și așa mai departe. Să fie pornite totuși. Sper să ne ajungă. Bun. Ușa e închisă. Dă drumul la motoare. Și hai dat. O să ne fie un picuț greu să ne ridicăm pentru că suntem foarte grei. După cum vedeți, știți că Jack era pe jumătate. Da, n-a asta ca și greutate. Suntem foarte grei pentru că suntem și plini cu gheață. Adică nu chiar plin, că cred că dacă mai puneam puțină gheață nu mă mai mișcam deloc. Da, destul de multă gheață. Să ne dreptăm și noi așa. Cât de cât să fim drepți. Acum să mișcăm destul de rapid acum cu... I-am pus mai multe giroscopuri, cum vreți voi să le spuneți. I-am pus mai multe ca să fiu sigur. Mă, eu sper să reziste. Eu atâta sper să reziste. Aici am o gaură. Nu mi se pare mie. Nu fac ca fi o gaură. Sper să nu, dar totuși parcă aș vedea o gaură. E tot ceam că-l văd acolo. Avem 9 ore de baterie în momentul de față că folosim hidrogen. Vedem cât mai rămânem în momentul în care nu mai folosim hidrogenul. N-am pornit deloc motoarele alea cu ion și sunt destul de multe. Ce n-am făcut eu, pentru că m-am bazat foarte mult pe ideea că lasă tată că o să folosesc uraniu. Am făcut și eu niște motoare de alea care consumă hidrogen și ne produc energie. Acum suntem bine. Am consumat doar, să zicem, 6% din hidrogen pe care l-aveam. Aproape că am ieșit... Avem un pic. Să ieșim în spațiu, ieșim în atmosferă. Hai da, tată. Urcăm bine de toți, e ce trebuie. Sper să nu consumăm foarte mult hidrogen, pentru că nu trebuie să ne mai rămână și la întoarcere. Bine, acum că am pornit la aia, o să și producă hidrogen. Dacă noi mergem pe ion și mergem pe electricitate, am fi ok. Dar trebuie neapărat să găsim uraniu. Sau să ne facem o rezervă, consumăm maxim 50% din ce avem hidrogen. Pentru că n-am cum și cu ce să încarc astea de hidrogen și nici atât energie, că n-am luat nimic. Vedeți circumferința planetei acum. Soarele! Soarele! N-am identificat 5.000 până la UVDC-ul ăla. Bine, în spațiu poți să mai păcălești oarecum, sau mă rog, să te ajută chestia că nu există atmosferă și nu există gravitație și așa mai departe. Ți-ai un pic de avânt și după aia dezactivezi damperul ăla și efectiv o să mergi în inerție cum ar veni. Hai să vedem dacă vedem și noi, dar trebuie să ieșim de aici. Că nu s-au făcut întonierii. Dacă suntem la 18.000 de metri în aer, 18 km, în curând o să fie 20 de km. Mai avem mult rău, dar mai avem. Ne interesează să ies un pic în spațiu și să găsesc, să văd măcar dacă dau de vreun meteorit sau asteroid ceva, ca să pot să iau și eu uraniu. Practic, de-aia mă duc în spațiu. Uraniu nu se găsește pe planete sau pe luni, se găsește doar în meteoriți. Uite un meteorit aici. Ia să vedem. Uai, Doamne. Mai merge pe hidrogen.
Hai merge pe hidrogen. De la 8 ore la 20 de minute. Hai da, tata. Hai da. Să ne dăm și noi cumva să vedem. Hai mergem pe hidrogen, tata, că ne e de glumă. E bine că s-ar putea să ne ajungă hidrogenul să facem ceva treabă, dar bine să avem și un pic de noroc să găsim uraniu, că e primul asteroid gata ale uraniu. Hai da! Hai da! Bă, zici că stăm pe loc, dar noi ne mișcăm cu viteză. Uite. Da. E că în afara faptului că ne mănâncă foarte multă energie, nu prea văd o chestie wow. Suntem la vreo 30 de kilometri de pământ. Dar văd că aici parcă consumă mai puțin. Bă, tot după e ăsta. Și distanță ești, mă, tot. Te prea că sunt mai aproape de el. Păi că și mai aproape de ăla din dreapta, nu știu dacă se mișcă așa mai repede. Dacă l-am ales pe ăsta mă duc acum, ce să mă. Deci acolo unul în stânga, parcă și un piroșiatic, asta nu înseamnă că s-ar putea să aibă ceva fier pe el. Prea realizez cât de departe sunt de el, pentru că eu văd aici în spate, n-am pus și niște camere. Dar să de bine, bă, oxigen avem, e cald și frumos înăuntru, chiar dacă avem aici aia e singur, e o bucată lipsă. Deci acolo 100% bucată lipsă sau ai pus o bucată de triunghi ceva. Nu știu ce s-a întâmplat pe partea aia, dar nu e ce trebuie. Nu, tată, nu-mi dau seama, că i-am dat ăsta la maxim, de aproape sunt. Eu nu știu, nu cum să dau cu drill-ul, nu prea văd ce fac. E pe ăsta nu știu dacă am dat de detector ori. Că mă gândesc. Pornim pe astea ca să încetinim. Opri sunetul. Uite cât a bucat, a uitat de... Ui, ușor. Oameni, oficial suntem in the spațiu, tată. Fără astea suntem morți. Că eu cu hidrogen sus n-am. Ce urât să aude? Ce urât să aude alea? Prin propriile noastre puteri, fără niciun apă făcută au de ei sau ceva, am reușit și noi să ajungem în spațiu. Mă bucur că nu consumăm chiar așa de mult hidrogen, că putem să mai stăm și noi pe aici. Și să ne uităm. Trebuie să-mi pun o daia de oxigen la mine. Și să aterizăm și noi frumușel aici. Hai, ușor. Trebuie să aterizez, da. Vreau să aterizez cumva și să-mi vină și mie ăla să pot să și cobor pe platformă, știi, să nu mă folosesc doar de hidrogen. Nu cred că am detectorul ori pe ăsta și eu să fie nasul. Da? Oh, perfect. Bun! Bun, foarte bun. Oameni, ducem în spațiu. Ducem în sus. Stați așa, că nu mai știu. Asta e dampers. Bă, lipește-te. Lipește, cum să lipea, mă? Eu nu mai știu pe ce mă lipeam.
Știu că nu e gravitație, dar știu că mă lipeam de cumva de astea de jos. Aveam și un bocanci. Nu mai am? Nasol. De ce să aud mai multe de astea? Zici că am pornit și... În fine, ciudat un pic. Bă, hidrogen, dar oxigen n-am. Nu spune că n-am. Nu spune că a fost așa. O, da, o grămadă de gheță, tot. Încă am una. Una. Și pune pe asta înapoi. Pe aici. Doamne, de ce urât să aude sâul ăsta? Așa să aude spațiu. Am ieșit în spațiu. Acum să vină ceva să ne dea mare lovitură. Bă, poate suntem bine, trebuie să avem grijă și la oxigen acum avem și oxigen. Mai e cu doar hidrogen. Avem și oxigen. Ai, ce întunecos e pe aici. Ne mâncă ursul. Vedeam umbra roșie când acum e cineva. Păi n-am mai fost în spațiu în jocul ăsta de mult. Că nici n-am mai jucat de mult. Singură problemuță, aș putea spune că există. Faptul că nu cred că am un ori detector pe nava asta mare, dar cred că aș putea să mă duc să încerc să fac unul. Dacă aș vrea un ori detector, să detecteze la mai distanță mai mare, că eu detectez ca bunica. Nu știu de ce mereu mă înclin așa. Mă, nu știu cum activez alea, mă, pe zi era, mă. Mă, pe zi e destabilizatorul la ce fie. Mama lor că nu mai știu cum le activam, e că... Ia, ore de... Ore detector, uite aici. Mă, încă nu-i trebuie prea multe chestii. Am văzut că îl putem face. El, prima dată, voi capim câte ceva că să-și-l facem. Detector component. N-avem aer, mamă, nu pot să cred că n-am aer. Cât iron aveam acasă și aici n-am aer. Mă, tată, ia stai tu o secundă să văd dacă se oprește. A rămas sunetul ăsta de... Așa s-aude în spațiu, care-i treaba, că nu înțeleg. Mă sâsâ în cap. Cred că și pe voi. Și ce mai vrea? Construction. Detectorul vieții, bă, tată, bă. Și ce facem? După disembă. În disembă la o să răsă. Poate facem suficient. Embel și... Putem tăia 7 ori detector. Ale. Mă, tată, ne descurcăm noi în orice situație. Așa. Ce ciudat-i. Cu că avem un ore detector, ar trebui să fie mai simpluț. Ar trebui să reușim să găsim și noi ceva minereu. Dar vom face asta în episodul viitor. Mă bucur că am ajuns în spațiu și că putem să căutăm de acum încolo nebunește. Până atunci, dacă v-a plăcut episodul, știți ce aveți de făcut, apăsați butonul de like, abonați-vă la canal, apăsați și pe clopoțel pentru a fi notificați în momentul în care să postez un episod. Descriere găsiți și grupul către
găsiți și linkul către grupul de Discord, iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!